Mi-a secat viața de tot, măi. Doamne, dorul care-l port mi-a secat viața de tot, măi. C-am rămas în urma lui, am rămas a nimănui, of-of. Ca pasărea cerului în bătaia vântului, măi. Ies în curte, dau ocol, sufletul mi rămâne gol. Când văd mugurașii-n pom, puiule, cât mi-e de dor. Vă, Doamne, cruce din stele, pe deasupra casei mele, of, of. Tu mă apără de rele, cât mai sunt zilele mele. Toi mai umbri pământul, puiul meu la tine-mi-e gândul. Cântă-n ramuri păsărele, eu plâng dorurile mele. Cântă cucul sus în nuc, eu n-am unde să mă duc, of, of. Știe unul Dumnezeu ce dor duc și cât mi-e greu, măi. Vă, Doamne, cruce din stele, pe deasupra casei mele. C-am rămas în urma lui, am rămas a nimănui, măi. A revenit, doamnelor și domnilor, în studioul Campus TV. Invitata mea de astăzi este doamna Athena Bratosin Stoian, o doamnă cărei poveste de viață am fost convinsă că ne va impresiona și mai avem de ascultat. Și o să încerc, așa pe cât pot, să nu merg foarte tare, să nu intru foarte mult în adâncul sufletului, dar până la urmă, fără suflet nu putem să trecem prin viață și acolo ne atinge cel mai mult și bucuria și tristețea. Și apropo de piesele pe care, mă rog, mi-ați spus că le-ați pregătit în a doua parte a emisiunii, hai să o luăm cu partea frumoasă, cu partea aceea în care l-ați cunoscut pe soțul dumneavoastră. Cum l-ați cunoscut? Mirela, am fost vecin în micro 14. Eu am stat în micro 14, 30 de ani. Bine, n-am stat efectiv acolo, apartamentul am avut acolo cu mama 30 de ani. În tinerețe, când și eu am cântat vreo 4 ani de zile consecutiv la nunți, că așa am făcut și o sumă de bănișori, de am strâns și mi-am luat apartamentul de micro 14 cu mama, chiar am cântat și la o nuntă la care el a fost nunt mare. Da. Da. M-am transferat în armată, el a plecat în Academia Militară, ulterior ne
ne-am întâlnit întâmplător în Micro 14. Ce faci, ce faci? Ce face Jenny? Pentru că așa o chema pe fosta soție. Zice, dar ce tu nu știi? Zic, ce să știu? Păi zice, tot cartierul știe, tu nu știi? Zic, nu știu, că nu mă interesează. Eu îmi văd de treabă, deja mă transferasem la Academia Militară, la Academie, la Comandamentul Armatei aici. A, deci n-a avut nicio legătură faptul că el făcea parte din, venea din armată? Nu. Dumneavoastră erați deja, lucrați deja în armată înainte să-l cunoașteți? Sigur că da, eram deja la Comandamentul Armatei a doua. V-a tras cumva după Nu, eu lucram deja la Comandamentul Armatei a doua și într-o duminică dimineață mi-aduc aminte pe data de 8 decembrie 1983, așa, m-am dus la complex să iau lapte și nu știu ce, așa, și m-am întâlnit cu el. Zic, ce faci, ce face Jenny, ce dată nu știi, nu știu. Păi zice, m-am despărțit de Jenny. Cum te-ai despărțit de Jenny? Păi zice, sunt în divorț pentru că Jenny este arestată, că nu știu ce și nu știu cum. A fost o poveste urâtă prin anii ăia, când a făcut ea o delapidare cu asociații de locatari, cu circa financiară, cum era atunci, mă rog. S-au așa a început relația. Așa a început relația. Și a stat în Buzău câtă vreme? După și am stat în Buzău, deci am fost prieteni 3 ani, după 3 ani ne-am căsătorit oficial și am stat în Buzău, deci ne-am întâlnit în 83, în 86 am plecat din Buzău. 3 ani. Ne-am mutat la București. S-a pus problema de la început că îi place sau nu-i place sau îi convine sau nu-i convine ca dumneavoastră să cântați? Nu. Nu e bine. E, da, doamne, mintea românului. Mintea românului. De. Dacă n-am pus condiții, nici nu era cazul să pun condiții. Așa a fost să fie. În fine, trăgând o linie, cred că ați avut o căsnicie frumoasă, o căsnicie fericită. Mirela, în fiecare familie mai sunt discuții. Bine, discuțiile am avut numai din partea familiei lui, nu din cauza lui, așa. Dar una peste alta am trăit 31 de ani cu un bărbat frumos, deștept și bun lângă mine, să știi. Mai rar. Și cred că, dacă mă gândesc bine, acum, în momentul ăsta în care l-ați pierdut și nu, el nu mai există, sunt convinsă că sunteți bucuroasă de alegerea pe care ați făcut-o și mulțumită. Cumva. Sigur, chiar dacă da. Ați pierdut chiar pe zona am, cântecului, da, chiar dacă am pentru că Dumnezeu renunțat. Vi l-a luat mult mai devreme decât ați fi crezut. Asta a fost mai trist. Exact măcar în perioada că când am fi avut mai mult asta. Nevoie unul de altul, mai ales că el avea o sănătate de fier. Fiind și ofițer, de fiecare dată ei făceau vizite medicale și n-aveau probleme. Fost incidentul nefericit. Da, nu intrăm în amănunte, da. Știu ceva, nu știu dacă știu bine, dar oricum nu este... Asta este. La 61 de ani, de vreme. Dumnezeu, de vreme. Da. Și chiar în ziua în care el a luat foc, i-am spus, zic, va trebui, zic, să vindem, că nu o să mai putem face față la atâta gospodărie, ci nu plec de aici, ci până la groapă. Ei, vreau să spun că aia a fost ultima zi când a văzut casa și curtea. Da. 30 octombrie. 2014. Toate sunt așa cum spune și dumneavoastră, exact. Că sunteți foarte credincioasă și o să uite așa, mergem să către zona aceea. Foarte credincioasă, normal sunt de credincioasă, de la zic eu, că dă Dumnezeu. Dar asta probabil că am căpătat-o după ce am rămas singură, să știi, pentru că a fost în o mare cântecele și cu temă religioasă și în biserică mi-am găsit un refugiu. Pe mine mă ajută foarte mult. Eu și fac multe pelerinaje acum, să știi. Da? Da, merg în pelerinaje. Deci după întâmplarea asta tragică, dumneavoastră v-ați apropiat mai mult de Dumnezeu. Mai mult de biserică. Bine că am încercat... L-ați cunoscut pe preotul Milea. Părintele Milea, da. De cântecul cu temă religioasă, datorită părintelui Milea m-am apropiat, dar încă trăia Marcel. Încă trăia Marcel, da. Că a venit toată, eram la un spectacol la Consiliu și... spectacol de sărbătorile de iarnă era și a venit părinte la mine și mi-a spus, soră, ce-ar fi ca prin vocea dumitale să faci cunoscută mănăstirea Poiana Mărului care a fost redeschisă după Revoluție de părintele Macarie și nu știu ce și nu știu cum. Și părinte, încerc. Și așa am făcut priceasna mănăstirea Poiana Mărului. Și după aceea am început să prind drag de acest gen de muzică. Câte ați făcut? Că vreau 8 pricesne. Vreau și le cântați pe toate? Da. Vreau să spun una o când mai puțin.
e prea... Nu e voie, se spune. Serios? Da. Vreau să spun că și pricesnele, și la pricesne, deci eu n-am preluat priceasna din cărțile, din cântările ortodoxe. Eu am creat priceasna ca text și melodie. Am cântat-o așa cum am simțit eu. De exemplu, am un consătean de la mine care a fost... Și ați combinat-o cumva cu un suflu din ăsta folcloric. Exact, da. Exact. Pentru că îmi tot spunea Ienache, un băiat de la mine din sat, care cântă foarte, foarte, foarte frumos, e cantor la biserică, bineînțeles, și mi-a zis, doamna Hatena, haideți să învăț un cântec cu Maica Domnului. A încercat, dar pentru că îl cânta și el, pentru că îl cânta toată lumea, nu s-a prins. S-a lipit. Și până nu mi-am făcut eu cântecul meu, Măicuță prea curată, așa cum îl simt eu, cum îl trăiesc eu, cum l-am perceput eu, și am creat eu Măicuță prea curată și text și melodie. Bine, și pentru părintele Arsenie Boc am făcut un cântec și pentru, vreau să spun că și pelerinajul pe care l-am făcut în Israel, Drumul Crucii, atât de mult m-a inspirat și am făcut priceasna lacrimile lui Iisus. Vai de mine, dacă închid ochii mă văd pe drumul ăla, așa cum să știi. Da, majoritatea oamenilor care ajung acolo cât de frumos, extrem de marcat, cât de frumos, de... ce trăiri pot fi. Da. E minunat că ați reușit să ajungeți, chiar e minunat. Mai ales în condițiile care sunt acum și mai greu se poate ajunge. Mulțumesc lui Dumnezeu. Sper să ajung și eu. Că am ajuns. Care este regretul dumneavoastră cel mai mare? Vai, ce întrebare! Regretul meu cel mai mare, nu știu dacă acum, cu mintea de acum, judecând, pot să spun că nu am ce regreta. Da, pot să spun că m-am grăbit la prima căsătorie. Ăsta e regretul cel mai mare. Nu se pune la doamnă, ce să mai... La mintea de atunci... Dar judecând cu mintea de acum și văzând că tot ce se întâmplă în viață se întâmplă numai cu ajutorul Dumnezeu și numai cum le rânduiește Dumnezeu, nu am ce regreta. Pentru că ce mi-a dat, mi-a dat Dumnezeu să duc și bune și rele. Vedeți ce înseamnă înțelepciune? Asta înseamnă. Să tragi o concluzie foarte curată și... Da. Să știi că înțelepciunea vine odată cu vârsta. Păi asta spun. Că aveți... Da. Că sunteți acolo. Da. Da, despre perioada nu vă mai întreb care a fost cea mai frumoasă, că toate au avut farmecul lor. Farmecul lor, sigur că da. Haideți să revenim la momentul în care și dumneavoastră ați revenit la cântec. Momentul acela cu doamna care l-a convins pe domnul. Da, deci retrăgându-ne în Buzău și mergând la o serbare din asta pe la Cozieni, pe undeva, acolo pe scenă cânta Maria Văduva. Și n-am dus, nu mai văzut semn. Pe care dumneavoastră o cunoșteați și vă cunoșteați. O cunoșteam, dar nu ne mai întâlniserăm de ani de zile și ea cânta, mi-aduc aminte, nu știu ce cânta ea, ceva cu bărbate, parcă, da. Aia cu țineți bărbățelul bine că vine seara la mine. Și vecină, dragă vecină. Vecină, dragă vecină. Și mă dusesem lângă scenă și cântam cu ea. În timp ce cântam cu ea, ea s-a uitat undeva acolo, nu s-a uitat la mine. M-a văzut și pe mine așa un pic, mi-a zâmbit și lumea s-a uitat la mine cu răzut. Ce zice asta? Dansează și cântă cu asta după scenă. Când coboară după scenă, mă duc după ea, zic, Maria, vai, ani de zile nu ne-am văzut. Ce mai facem? Fine, ne-am dus acolo în biroul primarului și am spus, zic, imprimă de la mine, cam 10 piese aprobate în radio, imprimă-le tu. Ziceai să le imprim tu. Nu, de ce? Nu mă lasă Marcel. Unde-i Marcel? Nici nu știa ea că eu mă recăsătorisem și că Marcel era așa. Și unde-i Marcel? Zic, aici e mulțime, adu-l încoace. Mirela, în momentul ăla, acolo, în ziua aia, uite că asta nu mai rețin ce, doar anul rețin, 2006, Marcel a picat de acord să mă lase să cânt. Și primele 6 cântece, dar insistentă a fost Maria Văduva, că dacă nu mă sună de 2-3 ori pe săptămână, hai când vii la Ploiești, hai când vii la Ploiești. Și primele 6 piese le-am imprimat cu filarmonica din Ploiești. Și din nou reveni la vorba aceea că nimic nu e întâmplător. Nimic nu e întâmplător. Că dacă ea n-ar fi fost acolo și că a fost și insistentă. Foarte insistentă, dar și că Marcel a acceptat. Da. Și vreau să spun că eu m-am ajuns cred la Cozie. Cred că a avut un oarecare regret și dânsul la un moment dat și a zis. Probabil că da, probabil că da. Că v-a văzut cât ați suferit. A zis că aveți cam câte melodii aveți în repertoriu? Mirela, am foarte multe și neimprimate încă, da.
Se apropie de vreo 60 și ceva. Așa, da, a fost pauza destul pauza de mare. Destul de mare. Da, și nu e. Am cântece foarte mult cu temă patriotică, alea cum erau atunci, pe vremuri. Ce să le mai fac? Doar le-am schimbat cât de cât. Dar ați și cules dumneavoastră folclor? Atunci, da. Atunci, da, pe când se cerea. Și ați și cântat, bănuiesc. Sigur că da, sigur că da. Păi, prin 79-80 deja balade se cânta la festival și la concurs în primul rând. Asta e piatra de încercare a unui solist. Cel da, aveți ceva imprimat din vremea aceea, astea mai vechi? Tot cu Măi Buzău Mândru Județ, dar altă temă. Alte înțeles, teme, dar a fost interesant cu, să mai păstrați din ce ați prins da, de la... Da, și totuși erau foarte frumoase, să știți. De la alții. Erau foarte frumoase. Era foarte frumos pentru că era cenzură, Mirela. Și să mă ierte apropo de chestia asta, că voiam să vă întreb, cum era, cum credeți că era lumea înainte, că ați prins o grămadă de etape trecând prin viață? Și era cum erau unele, era unele chestiuni și exagerate, știi? Erau unele chestiuni și exagerate. De exemplu, am o prietenă, Mărioara Man, Gheorghe. Avea un cântec, tot timpul chema, îi spunea, când mă uit în urma lui Battle, Doamne, frumos îi, mereu îi zicea Sorin Grigorescu, fă nu mai zice Battle, Doamne, Battle Focus, frumos îi. Deci erau și chestiuni exagerate, dar să știi că cenzura era bună, pentru că nu se putea cânta orice și oricum. Să știi. Da, și era bună. Și era de bun simț. Mă uit acum la copil de 8 ani, 10 ani, cântă de dragoste, cu bădiță, cu nu știu ce. Da, exact asta îl întrebam pe domnul Nicolae Oprișan, că a fost invitatul meu aici în emisiune și făceam o comparație între cum erau textele de odinioară și cum sunt textele acum. Dar cum să spun, și simți nevoia să-ți lauzi, să-ți pui în cântec zona din care trăiești, dacă o iubești. Da, și bine, altă și toate chestie, sunt diverse teme frumoase de cântat. Sigur că da, sigur că da. Și mai e o chestie, Mirela, poate unii mă urăsc pentru asta sau mă înjură, n-au decât, atât mai bine, că chiar nu, am primit un mesaj odată și mi-a zis cineva, zice, dacă ai ști câtă lume te vorbește în spate, n-ai mai zâmbit la toată lumea. Spus și eu mulțumesc, înseamnă că au motiv să mă invidieze, mă ierte Dumnezeu că am fost un pic arogantă prin răspunsul ăsta, dar merita la ceea ce mi-a trimis. Sunt foarte mulți soliști și foarte mulți nu transmit atunci când cântă. Cântă rece. Rece de gheață. Pentru că, într-adevăr, a venit moda asta a cântăreților. Bine spus, și moda copii cântăreților. Talentați și netalentați și oameni și care și au avut tangență sau nu cu cântatul. Sigur că da. Acum... Și mai ales acum cum televiziunile astea sunt private și oricine face o imprimare plătește să duce da, și ați cântă. Văzut? Da. Mie nu prea îmi place să se mă duc. Duce acum, și nu știu dacă e bine sau nu e bine, dar eu nu prea am acceptat pentru că... Totdeauna mie mi-a plăcut omul care transmite atunci când cântă. Uite, eu acum de curând urmăresc un post de televiziune Hora. Și am descoperit un băiat, cum îl cheamă Mircea Cârcișorean. Nu știu. Vai, ce frumos cântă! Vai, eu când aud un cântec pentru prima dată și dacă în momentul în care mi-a plăcut, mi s-a făcut pielea de găină pe mine. Da. În momentul în care m-a atins, s-a făcut pielea de găină pe mine și mi se umplu ochii de lacrimi. Și ca să atingem cumva și tema emisiunii de astăzi și întâlnirii noastre de astăzi, v-aș întreba dacă... Vă considerați un om de succes? Nu. Nu? Nu. De ce? Pentru că ați avut două cariere separate, paralele. Mirela, pentru mine muzica a fost o pasiune. Am mai spus-o, am avut ocazia să mă angajez la ansamblu aici în Buzău. Iar mama nu m-a lăsat. Eu fiind crescută numai de mama, am fost un copil ascultător și mi-a zis, n-ai să te duci, ai să rămâi să-ți vezi de serviciul tău. Și cântecul ai să-l faci din pasiune. Faptul că eu am cântat numai din pasiune, n-am fost angajată profesionist, un angajat profesionist. Faptul da, că dar eu... asta nu înseamnă că n-ați fost un om de succes, că nu puteți să cunoașteți succesul, chiar dacă faptul nu... Faptul că eu am făcut o pauză atât de mare, faptul că eu nu sunt la nivelul la care consider eu că sunt foștii colegi din seria cu din care seria au fost la Floarea da. Din Grădină. Am fost colegă cu Floarea Calotă, cu Veta Beriș,
unde sunt ei și unde am rămas eu. Ei, da, dar aici la noi la Buzău, dumneavoastră sunteți o artistă cunoscută, deci, și recunoscută. Deci succesul este atât numai cât mi l-a dat Dumnezeu. Probabil faptul, n-am nici numărul de cântece pe care l-au ei. Da, nici asta nu cred că e un... Așa. Știți ce s-a întâmplat? Ați văzut în lumea din ziua de astăzi, trebuie să ai o piesă. Sau apropo de discuția cu domnul Oprișan, Fetele lui tata. Exact, a mai fost acolo alta? Mă gândeam acum. A mai fost alta? Nu, nici nu mai pot reține altul. A făcut nici succes? Nu mai pot da, a făcut succes. Da, a avut succes. Deci nu contează numărul, da, știți cum e? Da, nu mă consider o femeie de succes. Mă consider un om normal, cu problemele mele. Eu v-aș contrazice. Așa, dar, cu crucea pe care mi-a dat-o Dumnezeu și o duc așa cum pot, că tot el îmi dă putere să o și duc, să știi că Dumnezeu îți dă numai cât poți duce. Și mulțumesc că și amintește de mine și nu m-a uitat. Cu siguranță nu o să vă uite și nu o să ne uite pe niciunul dintre noi, atâta vreme cât acolo conștiința noastră, noi suntem, el este prezent. Absolut. Și ținem cont de prezența lui. Absolut. Sunt convinsă de asta și restul fiecare cum dorește să gândească, da, să trăiască. După propria voință. Am ajuns cumva spre final, dar vreau să vă întreb dacă de-a lungul vieții v-a plăcut să fiți cochetă, dacă ați avut un anumit ritual, așa, pentru că v-ați păstrat foarte bine. Dumneavoastră sunteți prea modestă. Dar înfățișarea spune altceva. Arătați bine, foarte mulțumesc bine pentru vârsta dumneavoastră. Să știi că și în București cât am stat, îmbrăcam tot ce-mi coseam eu. Mi-a plăcut foarte mult. Și noi avem o discuție vis-a-vis de... Da. Mi-a plăcut foarte mult. Te rog să mă crezi că uneori plecam de la serviciu către casă și dacă vedeam pe stradă o doamnă care îmi plăcea o rochiță... Erați modelul. De exemplu, mi-a rămas mie așa în minte chestia asta. Am văzut la o doamnă o rochiță foarte frumoasă, alb, dintr-un tergal alb, cu puțină garnitură, cu paspoal roșu. Eu am fost deci vineri când am plecat de la Academie, am văzut rochița. Cum se numește? Paspoal. Paspoal? Nu știu termenul, nu știu ce este. Asta așa, care e numai atât, ăsta e un fel de paspoal. Un fel de tighel. Un fel de tighelul, da, e ăsta. Da. Bine. Vineri am văzut-o și luni m-am dus la Academia Militară îmbrăcată cu rochița aia. Am ajuns acasă și i-am spus numai certate. Nu-mi cer mâncare, nu-mi cer nimic. Ce avem, mâncăm, dacă vrei altceva, pui mâna și faci. Începând de vineri după amiază, am scos tiparul, am dat lațe, am însăilat, am cusut. Duminică seara am călcat-o și luni m-am dus cu ea la serviciu. Deci tot ce îmbrăcam, iar acum am ajuns să nu mai pot să țin acul în mână. Îmi amortesc buricile degetelor. Dar cel mai mult și cel mai mult iubiți pe lumea asta costumul popular. Vai! Nu am atât de multe câte mi-aș dori, dar să știi că dacă s-ar întâmpla ca cineva să intre în casă, să-mi fure din casă, orice, să-mi ia, să-mi ia costumul de muzică populară. Cea mai frumoasă rochie de seară. Da. Și... Nu știu dacă e bine să menționez, dar mi-ați mărturisit și doamna Atena Bratosin Stoian mi-a spus că ultima sa dorință este aceea de a fi, mă rog, a pleca din lumea aceasta înmormântată în costum, în costum popular. Sigur că da. Asta vă reprezintă. În costum popular. Am ajuns la final. Ați văzut că ni s-au făcut semne așa mai discrete. Da, mai discrete, da. Ultimile două piese, mă rog, prezente astăzi aici împreună cu dumneavoastră, care ar fi? Piesa făcută de bărbatul meu, Doamne Dorul, care îl port. Am acolo două versuri, fă Doamne cruce din stele pe deasupra casei mele, nu știu cum, Dumnezeu mi le-a pus în minte. Și de ce inima mă doare? Asta e inima, toate le trecem prin inimă. Da. Ce să vă doresc? Să aveți putere, inima puternică. Să dea să Dumnezeu. Treacă, da, aș dori să treacă multe bune, mai multe bune prin inima dumneavoastră. Dumnezeu de le rânduiește. Și vă mulțumesc tare mult pentru prezență. Și eu pentru invitație. Și îmi doresc o revedere, că, așa cum v-am spus, aveți de povestit, slavă Domnului. Și, cu siguranță, din toate poveștile astea, oamenii se inspiră. Și, apropo de cât te întărește Dumnezeu, nu mă contează. De acolo, numai de acolo îi tragem seva de la Dumnezeu și mai la Domnul. Vă mulțumesc tare mult pentru prezență. Drag.
Le mulțumesc asemenea și telespectatorilor noștri și le dau întâlnire sâmbătă și duminica viitoare de la orele 13. Vă aștept cu drag aici la emisiunea Secretele Succesului. O săptămână frumoasă să aveți și weekend minunat. Mulțumesc! Și eu te pup! Pe uliță se arată un bărbat cu frunte lată. Mă salută, se oprește, ochii mă iscodește. Spune mândră, de ce oare nu mă pot ține-n picioare? Spune-mi mândră, spune-mi oare, de ce inima mă doare? Aduc neicuța minte cât ne-am iubit înainte. Câte lacrimi am vărsat, neicuță, când ne-am lăsat. De-a neicuță, apă rece, dorul de mine ți-o trece. Așa-i viața, te despartă, fiecare în altă parte. Privirea-ți obosită de dragostea neîmplinită. Ce-ai iubit întâia dată nu se uită niciodată. Ce-ai iubit inimii rămâi până mori nu poți uita. Așa-i viața, te despartă, fiecare în altă parte.